istoriei cu Adriana Nedelea la Europa FM. Vă salut, bun găsit tuturor, suntem în direct și pe pagina de Facebook Europa FM. Vorbim în aceste momente despre energie, despre criza gazelor. Am văzut ultimele discuții purtate pe scena politică, ar trebui să avem guvern învestit joi. Și acum trecem la problemele care ne dor cel mai tare, și anume scumpirile. Cât vom mai plăti? Ne uităm și la prețul gigacaloriei, ne uităm și la prețul energiei electrice. Otilia Nuțu are o analiză foarte interesantă în care vorbește despre erorile grave de judecată la elaborarea legii plafonării și compensării facturilor la energie, cu potențial de epic fail pentru consumatori, pentru furnizori, pentru producători. Vă întrebăm în această seară cum vă afectează pe voi criza gazelor și cum credeți că vom trece de iarnă. La ce facturi vă așteptați? Credeți că autoritățile au găsit cele mai bune soluții pentru populație? Și da, voi puteți estima în aceste momente cam cât ar urma să plătiți iarna aceasta? Cam ce facturi ați avea? Vedeam, cabinetul Ciucă are ca prioritate ieșirea din criza energetică, are foarte multe proiecte la care se gândește, și anume accelerarea investițiilor în domeniu, astfel încât românii să nu plătească pentru energie un preț mai mare decât cel practicat în decembrie 2020, finalizarea reactoarelor 3 și 4 Cernavodă, retehnologizarea unității 1, exploatarea gazelor din Marea Neagră și reducerea dependenței de gaze de import, plus accelerarea pentru a trece cât mai repede la energie curată. Cam așa arată pe hârtie. Otilia Nuțu este alături de noi, analist de politici publice în energie și infrastructură, organizația Expert Forum. Bună seara, Otilia, mulțumim foarte mult pentru că ești cu noi. Bună seara. Cum sună pe hârtie toate aceste planuri? Am putea spune că sună bine, dar oare vor ajunge și în buzunarele noastre ca să plătim mai puțin, așa cum își propun guvernanții noștri? Bun, acum noi ne confruntăm cu o situație cu totul și cu totul neobișnuită. Nu suntem doar noi în această situație, toată Europa și, de fapt, pe toată planeta, prețurile energiei au crescut foarte mult anul acesta, din multe motive, din faptul că a crescut, în general, cererea de energie, rezervele de gaze din depozitele de magazinare sunt mult mai mici decât erau la începutul anului, pentru că a fost o primăvară destul de rece, deci sunt mulți factori care contribuie la creșterea prețului gazelor, în primul rând, și în lanț și prețul energiei electrice a crescut foarte mult. Noi, în plus, mai avem și niște probleme care sunt vechi, care țin de decizii proaste de politici publice care s-au luat în anii trecuți. Spre exemplu, dacă ne uităm numai la ce s-a întâmplat în ultimii 2-3 ani, vedem ordonanța 114, care a redus producția de gaze, deci noi practic avem acum o producție de gaze cam cu 20-30% mai mică decât acum 4 ani. Și în acest moment ne confruntăm cu o creștere a prețului gazelor de import în special și de faptul că noi depindem exclusiv de importurile de la Gazprom, care întâmplător este unul dintre principalii factori în creșterea prețului gazelor, cel puțin la noi în regiune. Deci, pe lângă problemele clasice pe care le au toți ceilalți, noi mai avem și propriile noastre decizii foarte proaste pe care le-am luat până acum și care au făcut ca în energia electrică să nu se mai facă nicio investiție din 2016 încoace, în producția de gaze să scadă accelerat extracția și producția internă și să nu se facă nici investițiile din Marea Neagră. Avem propriile decizii proaste, spuneai, luate de până acum. Cum crezi că ar putea arăta cele pe care le vom lua de aici înainte, după ce joi vom avea un guvern învestit, din moment ce cabinetul Ciucă are ca prioritate ieșirea din criza energetică? Din păcate, dacă ne uităm la deciziile care s-au luat până acum și în special, hai să ne uităm un pic la legea aceasta cu plafonarea și compensarea prețurilor la energie. Sigur că noi suntem foarte preocupați de faptul că consumatorii casnici vor plăti niște prețuri foarte mari. Problema este că aceste prețuri nu vin de undeva din cer. Ele sunt cauzate de faptul că cererea de energie și cea a consumatorilor casnici și cea industrială este mult mai mare decât poate să crească oferta de energie în acest moment. Ceea ce face legea asta, și aici nu suntem singuri și alte țări europene au făcut cam aceeași greșeală, care cred că se va vedea abia anul viitor,
Noi încurajăm, de fapt, consumatorii casnici să rămână în această competiție pentru energie limitată, fără să tratăm, de fapt, problema de fond, și care este faptul că oferta nu reușește să țină pas cu această cerere de energie. Probabil că o decizie mult mai inteligentă ar fi fost să compensăm consumatorii industriali, ca aceștia să-și reducă cererea de energie temporar, în așa fel încât prețurile să nu crească foarte mult pentru consumatorii casnici. Sigur că asta, iarăși, este o măsură greu de luat, care are costuri pentru faptul că se reduce producția industrială, scade PIB-ul, crește prețul produselor industriale la anul, ceea ce se va vedea în inflație. Însă, și prin măsura asta pe care am luat-o, să stimulăm consumatorii casnici să rămână în această competiție de preț, va avea ca efect creșterea în continuare a prețurilor și ieșirea consumatorilor industriali din piață, din cauza că nu-și vor mai permite prețurile. Deci tot în inflație se va sparge. Deci asta ar fi prima greșeală. Pe lângă asta, există foarte multe erori de judecată care s-au făcut în ceea ce privește modul în care a luat în calcul legiuitorul că va răspunde piața la această lege. Deci au pornit de la ideea că piața este dată, oferta și cererea sunt date, prețul este dat și că noi influențăm acum doar prețul pe care îl plătește consumatorul final. Însă, ca să strângem bani pentru a compensa consumatorul final și furnizorii ca să-și acopere aceste creșteri de prețuri, noi impozităm exact oferta, cea pe care, de care am avea nevoie să crească pentru a putea satisface această cerere în creștere. Și asta s-ar putea să aibă ca efect tocmai reducerea ofertei și creșterea în continuare a prețurilor. Creșterea în continuare a prețurilor însemnând până când? Până anul viitor, mijlocul anului viitor, finalul anului viitor? Până în momentul în care cererea ajunge la același nivel cu oferta din piață. Asta este acel punct. Cum se va ajunge acolo? Că va reuși cineva să producă mult mai multă energie dintr-o sursă nouă, dintr-un zăcământ nou? În fine, asta este greu de spus. Sau, cel mai probabil, unii dintre cei care cer, în special consumatorii industriali, la un moment dat nu își vor mai putea permite creșterea acestor prețuri și vor opri producția industrială. Deci, cred că asta va fi mecanismul. La un moment dat, Aldro sau Mittal sau Azomureș sau alți consumatori industriali de la noi și din Europa nu își vor mai permite acest preț al energiei și vor închide temporar până în momentul în care se rezolvă problema ofertei de energie. Și ce ar însemna asta? Noi acum, sigur că această criză majoră este legată de faptul că avem o ofertă foarte limitată de gaze în Europa. Asta are, pe de o parte, o cauză naturală. Spre exemplu, anul trecut nu s-au făcut niște investiții pentru că a fost lockdown și acum s-au făcut anul acesta niște lucrări la niște câmpuri în Norvegia și în alte părți care nu s-au putut face anul trecut. Dar, pe de altă parte, există și această situație cu Gazprom, care vrea să forțeze cumva Europa să dea drumul la Nord Stream 2. Deci au folosit cumva o criză care este reală pentru a accelera această criză, reducându-și foarte mult tranzitul de gaze prin Ucraina și exporturile către Europa și accentuând acest deficit de gaze. Și asta este ceea ce se duce și în creșterea prețului gazelor și prin ricoșeu și în creșterea prețului energiei electrice. Spuneai tu, sunt erori grave de judecată la elaborarea acestei legi privind plafonarea și compensarea facturilor la energie, cu potențial de epic fail pentru consumatori, furnizori, producători. Și o să te rog să ne explici care sunt riscurile pentru consumatori, pentru furnizori, pentru producători. Bun, în primul rând, noi, din păcate, nu avem cum să facem un studiu de impact, așa cum ar fi trebuit să-l facă legiuitorul, pentru că, pe simplu fapt, că nu avem toate datele. Da? Adică, una este să fii, știu eu, reglementatorul în domeniul energiei, ANRE, care are absolut toate datele despre absolut toate tranzacțiile din piețele angro și vezi exact cum se comportă actorii în piață. Dar ne-ar fi ajutat să-l explice, vezi, da?
Da, și asta sunt lucruri de care trebuie să ții cont în momentul în care elaborezi o lege. Trebuie să te gândești care va fi impactul. Și impactul bugetar, și impactul asupra pieței. Și pentru asta îți trebuie niște date care nu sunt toate în domeniul public. Deci noi putem doar să ne dăm seama aici și acolo că aici, dacă ipoteza care a fost luată în calcul este asta, e o ipoteză greșită și atunci s-ar putea să ducă la consecințe destul de grave. Spre exemplu, pentru furnizori, o ipoteză care este greșită este faptul că s-ar putea, că, mă rog, mecanismul prin care vor fi ei compensați, deci ei practic trebuie să emită niște facturi la niște prețuri reduse față de prețurile de piață pentru consumatorii finali. Și există un mecanism prin care ei își primesc această diferență de preț de la bugetul statului, de fapt din două bugete, pentru plafonări de la Ministerul Energiei, pentru compensări de la Ministerul Muncii și cumva toate lucrurile vor merge foarte lin și banii vor veni foarte rapid. Problema este că modul de calcul pentru fiecare furnizor în parte a sumei pe care îl are de primit de la buget și banii care ar urma să fie colectați la buget pentru a acoperi aceste diferențe nu sunt încă bătute în cuie și este un risc foarte mare, cel puțin unii dintre furnizori au venit și au spus public că nu își pot permite, dacă va trebui să prefinanțeze ei practic toată această diferență de bani pentru consumatorul final, nu își vor permite să facă treaba asta, vor avea o problemă majoră de cash flow dacă vor aștepta peste o lună banii de la ministere. Mai sunt niște probleme legate de modul în care s-au gândit cei care au gândit schema de compensare la modul în care își formează portofoliile de contracte acești producători și furnizori. Deci cum s-au gândit? Fie că toată lumea cumpără spot, fie că, într-adevăr, dacă te uiți la lege, vezi că se iau în calcul niște prețuri medii, cumva că portofoliile lor sunt foarte omogene, așa, și tranzacționează toată energia ori la un preț mediu, ori la un preț spot. Și pe baza asta se calculează și acele venituri suplimentare și compensarea. Problema este că fiecare producător și fiecare furnizor are un portofoliu foarte diferit în funcție de tipul lui special de afacere. Un producător de energie regenerabilă, spre exemplu, își vinde o parte dacă are o capacitate de 10 MW. Poate că vinde într-un contract pe termen lung, de un an, doi dintre megawați ăștia, o altă bucată de încă 3 MW îi vinde la 3 luni, alții îi vinde zilnic, s-ar putea întâmpla să aibă la un moment dat pe un interval orar să fi vândut 7, dar să producă doar 6 și atunci să trebuiască să cumpere din piață energie ca să-și onoreze contractul. Deci toate aceste imagine completă privind portofoliile de contracte pe care le au și producătorii și furnizorii, ar fi trebuit să fie luate în calcul ca să calculeze un impact și bugetar și asupra pieței. Și asta nu a fost făcută. Ceea ce implică un mare risc, le reamintim ascultătorilor noștri că vorbim despre criza gazelor și cum vom putea trece de iarnă, la ce facturi vă așteptați voi iarna aceasta și dacă considerați că autoritățile au găsit cele mai bune soluții pentru populație. Otilia Nuțu, analist de politici publice în energie și infrastructură, organizația Expert Forum, este alături de noi. Și dacă furnizorii despre care vorbeai nu-și permit prefinanțarea acelei diferențe, ce se întâmplă? Vedem deja semnalele care vin din piață și anume unii dintre marii furnizori au spus că ei nu știu cum anume să emită facturile pe luna noiembrie sau dacă să le emită. Alții chiar și-au făcut un titlu de glorie din faptul că și-au adaptat programul informatic încât să poată emite facturi, dar asta, cum să zic, e hilar să ajungem în punctul ăsta în care să te lauzi că în ciuda faptului că guvernul a făcut sau autoritățile au făcut o vraiște completă din lege, tu ești în stare în continuare să-ți emiți facturile. Așa. Deci astea sunt niște lucruri care clar duc la niște agitații în piață. Iarăși mai e un lucru foarte important de știut. Sunt niște plafoane în lege peste care se calculează acel impozit pe venit
veniturile suplimentare. În primul rând, acel impozit pe veniturile suplimentare este un copy-paste care a fost aplicat de la o situație cu totul și cu totul specială la o altă situație cu totul și cu totul specială și cu care nu are nimic în comun. Deci e ca și când aș lua o lege foarte bună pentru industria textilă și aș încerca să o aplic la energie și după aia mă mir de ce nu merge. Pur și simplu nu sunt aceleași situații și nu e comparabilă. Dar au văzut ceva care suna bine și au dat copy-paste fără să se gândească exact cum se calculează. Există un risc foarte mare ca o parte dintre jucătorii din piață să preia acele plafoane ca niște indicații de preț. Da, adică o mare problemă pentru Consiliul Concurenței, spre exemplu, este faptul că scădea o piață în care sunt mai puțini jucători, s-ar putea întâmpla ca unii dintre ei să se înțeleagă la preț, să-și coordoneze prețul. E o problemă pe care o poți prinde ușor dacă îi vezi discutând între ei, însă e foarte greu în momentul în care dai o lege prin care stabilești niște plafoane de preț care s-ar putea să fie peste prețurile reale de piață și care să transmită un semnal pentru toată lumea și pentru furnizori, dar și pentru clienți, că ăla este prețul corect de piață. Da, adică, dacă eu nu pot să-mi dau seama la acest moment dacă furnizorul meu și-a achiziționat gazul la un preț mai mic sau mai mare decât acel preț care este acum plafon în lege. Dacă și-a achiziționat mai ieftin, este cumva un stimulent ca el să-mi pună o ofertă cu prețul acela, pentru că toată lumea se așteaptă ca acela să fie prețul, pe scurt. Deci, e o chestiune, nu zic că așa se întâmplă, dar zic că aici este un risc și pe care nu cred că l-a luat nimeni în calcul. 0372069599 este numărul de telefon pe care ascultătorii noștri îl pot apela pentru a intra în direct cu noi în Piața Victoriei. Acum, în calitate de consumator, eu pot ști în prezent cât mă vor costa energia electrică și gazul iarna aceasta? Pot să-mi fac un calcul? Eu una nu pot să-mi fac niciun calcul din cauza că, cum ziceam, dacă te uiți pe spatele legii, într-adevăr există acolo niște machete de calcul pentru cum ar putea să arate factura. Problema este că, așa cum ziceam un pic mai devreme, s-ar putea întâmpla ca tocmai legea să stimuleze formarea prețurilor într-un anumit fel. Deci să forțeze sau să stimuleze furnizorul să pună un preț mai mare sau mai mic decât cel din piață, bazându-se pe această așteptare pe care o are lumea. Deci nu știu care va fi prețul real pe care îl va pune furnizorul. Asta clar. Și aici este problema cu care m-am confruntat când am încercat, evident că prima chestie pe care am făcut-o când a apărut legea a fost să-mi calculez cât am eu consumul, ținând cont de lunile de iarnă și ce prețuri aveam până acum și ce oferte au venit de curând și mi-am dat seama că atâta vreme cât legea va influența și acest preț, nu am cum să-mi calculez factura. Erorile acestea grave la elaborarea legii sau din spatele elaborării legii, ce e în spatele erorilor? Neputință, nepricepere, alte priorități? Cred că e o combinație de lucruri. Nu mă aștept să fie neapărat rea intenție, ci pur și simplu panică. Hai să facem ceva. Cred că s-a uitat mai curând la faptul că înregistrau niște profituri frumoase la hidroelectrica și nuclear electrica și s-au gândit, avem niște bani ca să acoperim cel puțin la început niște creșteri de prețuri în factură, dar le-a făcut tot așa pe genunchi și nu s-au gândit la toate aceste efecte care ar putea să fie în lanț. Și noi trebuie să ne uităm un pic la faptul că legea asta a avut, de fapt, trei forme foarte diferite. Întâi a fost o ordonanță de urgență care a ieșit într-o anumită formă, apoi a fost legea în Senat și apoi legea în Camera Deputaților și cele trei forme sunt foarte diferite. Nu poți să faci calcule complexe pe trei forme atât de diferite și întrebarea este, ok, și cum au venit aceste propuneri diferite? A făcut cineva astfel de calcule sau pur și simplu a venit cineva, stai puțin că mai am și o idee. Și din păcate, dacă ne uităm așa la legi care au fost făcute anterior, suspiciunea rezonabilă este că s-au făcut pe genunchi.
Din moment ce una dintre prioritățile cabinetului Ciucă este exploatarea gazelor din Marea Neagră și reducerea dependenței de gaze de import, nu putem să nu ne întrebăm când. Când va ajunge gazul din Marea Neagră în casele noastre, la consumatorii români? Întrebarea este sau va ajunge vreodată? Întrebarea este dacă va mai ajunge. Acum, ce să zic, este evident că prețul gazelor va fi destul de mare și va crește din ce în ce mai mult și din cauza că gazul devine din ce în ce mai puțin la noi în regiune și din cauza că vor fi condiții tot mai stricte de mediu. La noi se discută foarte puțin despre și ne vom trezi iarăși peste 2 ani că nu știm ce ne-a lovit. Acum, marea discuție la nivel european este cu emisiile de metan și care vor fi probabil taxate sau se vor face niște mecanisme de, așa cum sunt cu certificatele de CO2 și asta va costa foarte mult în industria de petrol și gaz în special. Noi suntem complet rupți de această dezbatere și nu ne-a preocupat niciodată. Dar oricum, exploatarea gazului și transportul lui va deveni o operațiune din ce în ce mai costisitoare. Și noi nu luăm în calcul aceste lucruri. Se știe de aceste rezerve de multă vreme. Concesiunea are 10 ani deja. Rezervele s-au descoperit cam tot de pe atunci. Și de atunci n-a făcut altceva decât să ne dăm cu stângul în dreptul și să nu facem o lege care să fie satisfăcătoare pentru toată lumea. Adică ce ne dorim de fapt? Vrem ca toată lumea să-și ia partea corectă din gazele din Marea Neagră. Investitorii să-și iau o parte de profit corectă, statul să-și ia o parte de încasări la buget corectă, mediul să fie acoperit, adică să nu fie, știu eu, costuri care nu sunt suportate de nimeni și consumatorii să aibă acces la surse diferite de gaz pentru că într-o piață concurențială prețul este mai mic. Noi ne-am blocat în momentul în care am încercat să definim care să fie această împărțire și am făcut acea lege cu gazele offshore, care de fapt vedem că a blocat practic investițiile din Marea Neagră și vorbim aici de fapt de două proiecte diferite. Unul este acesta Petrom, Exxon și în care va interveni sau nu RomGaz de anul acesta. Altul este Black Sea Oil and Gas, care este un proiect ceva mai ușurel, să zic, adică necesită mai puține investiții și este mai ușor de exploatat, însă care și el a fost, deși a mers în continuare, practic gazul acela nu va intra în piață decât în momentul în care se va modifica acea lege offshore. Întrebarea este cât timp o să mai lălăim cu acea lege offshore. Investitorii se așteptau ca legea offshore să fie modificată imediat după alegeri. Nu s-a modificat, tot amânăm. Sper că ideea nu a fost ca legea să se amâne ca să cumpere RomGaz mai ieftin de la Exxon, pentru că asta se cheamă, nu știu, racketing sau nu știu cum să spun. Adică nu faci așa ceva și să-ți păstrezi credibilitatea pe plan internațional că ești un partener zdravăn la cap și onest. Deci sper că nu asta a fost gândirea. Dar atunci întrebarea care se pune este, dacă până acum nu s-a modificat legea, de ce m-aș aștepta să se modifice de acum încolo? Și mai există și niște termene limită, din câte înțeleg, asta ar trebui verificat și cu ANRM. Înțeleg că Petrom trebuie să ia o decizie, orică continuă, orică renunță, până în martie anul viitor. Asta ar fi din contractul de concesiune, nu știu, deci asta ar trebui verificat. Însă, clar, nu va lua decizia că continuă dacă legea nu se modifică. Și atunci înțeleg că ar fi un termen limită pentru modificarea acestei legi într-un sens care să permită investiția până în martie anul viitor. Nu prea văd în acest moment, în acest haos politic în care ne aflăm, că se va strânge o majoritate stabilă și care să gândească cumva cumpănit să modifice această lege. Pentru că nu e doar abrogarea unui articol sau altuia, trebuie să ne gândim la modul onest cât ar trebui să fie impozitul corect pentru acele resurse din Marea Neagră.
Continuăm discuția. Rămâi cu noi, Otilia Nuțu, analist de politici publice în energie și infrastructură, organizația Expert Forum. Ni se alătură și ascultătorii Europa FM. 0372069599 este numărul de telefon pe care îl puteți apela. La ce facturi vă așteptați iarna aceasta și credeți că autoritățile au găsit cele mai bune soluții pentru populație? Cum vă afectează pe voi criza gazelor și cum veți putea trece de iarnă? Adrian este alături de noi acum. Te salutăm, Adrian. Salut, mâna! Doamnă, am ascultat discuția noastră, foarte interesantă, dar este o discuție la sfere mai înalte. Eu aș vrea să vă rog să coborâm la firul ierbii. Vă rog. Întâmplător sunt președintele unei asociații de locatari din Ploiești. A apărut un amendament la o lege mai veche care obligă cetățeanul să-și monteze repartitoare de costuri. Ceea ce mie mi se pare o măgărie cruntă. Eu știu că în guvernul României este multă prostie și în Parlament la fel. Dar totuși, eu ca persoană privată, de ce sunt obligat să montez chestiile astea? Și mai ales că locuind în Ploiești, a venit de la primăria Onor, primăria municipiului Ploiești, o scrisoare prin care ni se spune că vom fi amendați între 500 și 1000 de lei dacă nu montăm repartitoare până la 1 decembrie. Repartitoare de costuri. Doamne, iartă-mă să montăm repartitoare până la 1 decembrie când deja este în plină desfășurare furnizarea agentului termic. Deci eu ar trebui să opresc cel puțin 3-4 zile furnizarea de energie termică în bloc ca să montăm repartitoarele și robinetele termostatate. Cineva s-a gândit și la monitorul de rând? Asta apropo, Otilia Nuțu, de haosul creat de această lege a plafonării și compensării facturilor la energie. Adrian este președintele unei asociații de locatari din Ploiești și ne spune că oamenii trebuie să-și instaleze repartitoare de costuri până la 1 decembrie ar trebui să facă asta. Da, asta e o parte la care nu m-am uitat. Nu are legătură cu legea cu plafonarea și compensarea. Într-adevăr, nu știu dacă ăsta este momentul cel mai potrivit. Să faci asta. Da, cert este și asta iarăși e o chestiune de care nu am vorbit. Noi am vorbit foarte mult în legea plafonării și compensării doar de facturile la energie electrică și gaze. Am lăsat complet deoparte chestiunea termoficărilor. Și mai mult decât atât, noi avantajăm cumva prin legea asta consumatorii de energie electrică și gaze pentru încălzire și dezavantajăm termoficările care, la rândul lor, înregistrează, de fapt, costuri foarte mari cu gazele, în special. Și am încercat să o cărpim altfel. Adică am încercat, deci termoficările nu intră în categoria consumatorilor care să beneficieze de plafonări de prețuri sau de compensare. Și atunci costul gigacaloriei crește foarte mult în toate orașele și ăsta este unul dintre motivele pentru care ați văzut săptămânile trecute, erau 25 de orașe. Și primele 25 de orașe din țară cereau de la guvern un soi de bailout major de 1.300.000.000.000 ca să acopere în special această criză majoră a creșterii de costuri cu gazele. Deci, iarăși asta este o măsură foarte proastă pentru că după ce că noi abia reușim să mai ținem consumatorii în sistemul de termoficare, care teoretic, dacă ar fi făcut eficient, ar fi mult mai eficient decât încălzirea individuală pe energie electrică sau gaze. În același timp îi penalizăm trebuind să creștem prețul la gigacalorie pentru că nu se mai pot acoperi din subvenție toate aceste costuri foarte mari. Și peste asta, într-adevăr, vine și această chestiune cu montarea de repartitoare. Dar sunt toate problemele astea, de fapt, se adună unele peste altele și nu le tratăm într-un mod coerent. Păi da, pentru că până acum am avut alte priorități. Sorin ni se alătură acum. Te salutăm, Sorin. Bună seara. Mă auziți? Da, vă auzim foarte bine. Da, eu o să fiu foarte scurt. Cred că ar fi bine de urmărit ultimul interviu a fostului ministru de energie de la PNL, care a fost primit într-o emisiune de la, pot să spun, postul de TV? Sigur. De la Digi, unde a fost întrebat de cantitățile de gaz care s-au fost stocate pentru iarnă și n-a știut să răspundă, când a fost întrebat de negocierile care s-au făcut pentru gaz și n-a știut să răspundă. Prezentatorul i-a spus și a dat câteva exemple de Ungaria, Moldova, Bulgaria. El
pur și simplu a fost ca o persoană care îi se prezentau niște date care pentru prima dată. Ceea ce simt că noi am fost lăsați doar așa. La voia întâmplării pleacă unii din alții, iar s-a prezentat așa un populist. L-am ascultat aseară pe Kelmen Hunor, care a spus: domnule, trebuie să fim solidari. Solidari cu cine să fii solidari? Cu noi taxe care se impun și cu creșterea ministerelor? Cum poate să spun acest guvern, nou guvern, că va fi solidar sau că va rezolva problema? O să fiu foarte scurt, da, Albert. Da, imediat. Cum poate să spună guvernul că este solidar când crește numărul de ministeri, crește costurile și o să fii solidar cu populația care va avea costuri mai mari? Întrerup pentru că sunt cu juniorul și... Sigur, îl salutăm și noi pe Albert. Mulțumim tare mult, da. Sorin. Ce putem să le spunem, Otilia Nuțu, oamenilor când simt că asta se întâmplă? Am fost lăsați de izbeliște. Da, asta nu am aici cuvinte de consolare. Cam același lucru s-a întâmplat și cu pandemia. Asta este doar criza următoare pandemiei. Adică, da. Și, mă rog, cum ziceam, de fapt, motivul pentru care cresc prețurile atât de mult este iminența unei întreruperi de furnizare. Adică, prețurile nu cresc de capul lor, așa, din senin. Pur și simplu, piața percepe că e un risc major ca la un moment dat să nu existe suficient gaz în piață. Și atunci toată lumea încearcă să-și cumpere acum gazul ca să aibă. Nu știu în ce măsură nu vor fi, cel puțin dacă sunt câteva zile în care să fie foarte frig, s-ar putea întâmpla să avem o problemă inclusiv cu gazul care să poată să intre fizic. Adică să avem, să fie țava goală. Pe scurt. Asta era întrebarea. Care e principalul risc iarna aceasta? Asta ar fi principalul risc, să nu fie... Deci noi avem în depozitele de magazinare cam vreo 75% acum din capacitatea totală. Acum, din câte mi-au explicat niște specialiști, eu nu sunt un specialist, așa că iau lucrurile astea așa cum mi se explică și nu le cercetez mai departe, înțeleg că pentru a avea presiune suficientă în rețeaua de gaze, ca să pot să furnizez gaz atunci când e temperatură foarte joasă, un număr de zile, ai nevoie de un flux de importuri. Și problema este că noi nu avem acea capacitate acum, de când nu mai importăm prin Ucraina, da? Adică Gazprom nu mai livrează prin Ucraina, ci prin Turk Stream, iar noi ne putem cumpăra gazele din Ungaria și din Bulgaria foarte puțin. Noi, practic, nu avem suficientă capacitate de import ca să ne acoperim acest necesar suplimentar ca să asigur fluxul, da, și presiunea suficient de mare în caz în care va fi o iarnă foarte friguroasă. Ni se alătură și Valeriu. Ni se alătură și Valeriu și imediat continuăm. Te salutăm, Valeriu. Salut, Mâinile, din Turnul Severin. Da. Îmi pare bine să vă aud și salut pe această cale și toți europenii pe care... Mulțumim! Din păcate, România este o țară în derivă. Este ca și un vapor fără cârmă, fără motor. Așa aș vrea să audă toți politicienii noștri în frunte cu marele președinte Iohannis să ne spună o singură lege pe care au dat-o sau pe care au susținut-o care să vină în ajutorul românilor. Să facă bine românilor. Mulțumim tare mult, de 30 de ani. Mulțumim foarte mult, Valeriu. Mulțumim pentru că ai intrat în direct cu noi. România, o țară în derivă, ne spune Otilia Nuțu, Valeriu. Concluzia acestei serii, Otilia, dacă ar fi să faci o recomandare celor care ne conduc, având în vedere că au această prioritate, noul mandat, cabinetul Ciucă va fi investit joi, are ca prioritate cabinetul Ciucă ieșirea din criza energetică. Ce măsuri trebuie să luăm acum?
În primul rând, trebuie să-și ia niște oameni care să fie foarte competenți, pentru că, de fapt, asta este marea problemă. La vârf s-au promovat foarte mult non-valorile și atunci ajungem și în situația asta în care nimeni nu mai ține minte exact cum trebuie făcută aici, ce strategie energetică, management pentru situație de criză. În al doilea rând, trebuie să discute PNDLT, să-și facă timp să discute cu toți actorii care sunt afectați în momentul ăsta. Vorbim aici de producători, de furnizori, de consumatori, că e vorba de consumatori casnici sau consumatori industriali, trebuie discutat acum cu toată lumea, tocmai din cauza că vedem că legea asta crapă în alte părți decât ne-am așteptat. Și atunci trebuie văzut de urgență cum corectăm lucrurile astea în așa fel încât să nu ne trezim că de fapt facem mai mult rău decât bine. Deci trebuie cumva să se ocupe de chestiunea asta. Nu se poate amâna pentru că anminteri riscăm să afectăm viitorul sectorului pe termen lung. Dacă omori acum orice investiție nouă, după ce și până acum au fost, nu erau motive de prea mare entuziasm, nu știu cine naiba va mai veni să mai investească în România de acum încolo, dacă și acum, într-o asemenea situație de criză în care ai nevoie în disperare să ți se producă mai multă energie, planul tău este tot să omori producția de energie. În regulă. Mulțumim foarte mult pentru această analiză. Mulțumim mult! Mulțumesc. Otilia Nuțu a fost în direct cu noi în Piața Victoriei la Europa FM, analist de politici publice în energie și infrastructură, organizația Expert Forum. Firește, urmărim subiectul, mai ales că reprezintă prioritatea cabinetului Ciucă. Guvernul, noul guvern va fi investit joi. Urmărim subiectul, toate detaliile sunt și pe europafm.ro. Rămâneți alături de noi, ne revedem săptămâna viitoare, urmează știrile. Piața Victoriei cu Adriana Nedelea la Europa FM.